Dragii mei, cea mai frumoasă predică a tinerilor din vremea noastră, a tinerilor de astăzi, nu de altă dată, cea mai frumoasă predică este susținută de tinerii din echipa națională de fotbal. Iată ce spune portarul Niță, dragul nostru portar Niță, care a muncit enorm. Hai să-l ascultăm puțin și să înțelegeți fiecare taina predicii lui. Mulțumesc în primul rând lui Dumnezeu pentru că ne-a ajutat să ne atingem obiectivul acesta de a ne califica mai departe și sunt foarte fericit pentru ajutorul divinității și al lui Dumnezeu. După ce ascultăm aceste cuvinte atât de frumoase ale fotbaliștilor echipei naționale, ce înțelegem? Că nu doar noi, preoții, vă spunem să mulțumiți lui Dumnezeu, să fiți buni și blânzi, să fiți smeriți și să munciți și să vă rugați și să fiți harnici și iubitori. Iată că această echipă de tineri dau o lecție frumoasă României și Europei, pentru că noi acum suntem pe harta Europei, din punct de vedere fotbalistic, desigur, pentru că ei merită locul acesta. De ce? Au fost disciplinați? Disciplina îi place lui Dumnezeu. Au făcut ascultare de antrenor, da? Ascultarea îi place lui Dumnezeu. Au mulțumit lui Dumnezeu prezența preoților care i-au binecuvântat pe ei, pe membrii echipei naționale înainte de meci. Este o mare bucurie pentru mine. Cred că ar trebui ca fiecare dintre noi să luăm această lecție ca pe o predică frumoasă a românilor tineri care l-au descoperit pe Dumnezeu, care este sursa binelui și a succesului. Dumnezeu este sursa a tuturor lucrurilor bune din viața noastră. Și succesul nu este al lor. Pentru că, iată, Niță a spus că îi mulțumește lui Dumnezeu. N-a zis, eu am câștigat meciul. Nu. Dumnezeu m-a ajutat. Mare lecție. Să-i binecuvinteze Dumnezeu, mă plec în fața predicii acestor tineri minunați care arată tuturor românilor ce înseamnă să fii creștin și român adevărat.